Bună ziua și bine ați venit la un nou episod din canalul meu de YouTube. Da. Astăzi o să vă arăt cum se face bird. Prima dată faceți ca bila să stea dreaptă. Țineți creionul cu small cap un pic în jos și nu mai ridicați bila. Și țineți acolo timp de 3 secunde. Asta a fost tot pentru azi și voi posta un nou episod săptămâna aceasta. Dacă aveți nelămuriri, să îmi lăsați acolo în comentariu. Și sper să strâng cât mai multe like-uri. La revedere!